Un cetățean de etnie germană a fost găsit mort în pădurea dintre Sibiu și Cisnădioara, la doar câțiva metri de drumul județean. Procurorii anchetează cazul și spun că au indicii clare că bărbatul a fost omorât. A fost înregistrată o cauză având ca obiect infracțiunea de omor. Aceasta ca urmare a faptului că pe raza localității Cisnădioara, mai precis în pădurea de pe raza acestei localități, a fost descoperit cadavrul unei persoane în vârstă de 75 de ani, cetățean german. Martin Rampelt a venit în țară în vizită la rude. În 20 septembrie a plecat de acasă de la sora lui și nu s-a mai întors. Aceasta l-a declarat dispărut la data de 23 septembrie. Trupul bărbatului a fost găsit într-o pădure de pe raza localității Cisnădioara. Anchetatorii spun că cel mai probabil bărbatul nu a fost ucis în acest loc. La marginea șoselei, la circa 10 metri de drumul județean, care face legătura dintre localitățile menționate, lângă el o bicicletă. Însă o poziție atipică a bicicletei, pusă în paralel, sprijinită de pantofii defunctului care nu erau bine fixați în picioare și după modul cum se prezenta cadavrul, după îmbrăcăminte, am tras concluzia că a fost adus și pus acolo. Pe lista de suspecți află Heinz Adolf Rampelt, fratele victimei, în vârstă de 72 de ani, care de la data în care s-a semnalat dispariția germanului nu mai este de găsit. Da, se pare că și fratele, la care a fost în vizită, a dispărut de acasă. Adică nu este găsit. Se pare că cei doi frați au avut o discuție legată de o moștenire, ceea ce poate constitui mobilul crimei. Cetățeanul german nu a mai fost văzut în viață din ziua în care a plecat de la sora lui spre locuința fratelui. Acesta, din urmă, este acum căutat de către polițiști.